Salutare fraților și surorilor, bine v-am regăsit la un nou video de FC25. Astăzi vom continua cariera de portar. Vă mulțumesc pentru apreciere și comentarii. Dați un like, dislike, nu contează, subscribe dacă vreți și subscribe-ul cel mai important și share dacă vreți, pardon. Și haideți să dăm drumul. În acest video vom juca cu Oviedo, Deportivo Alavés și Ajax. Adică nu știm sigur că dacă să ajungem prelungiri, n-avem de unde să știm. Suntem la ronda 16. Așa, stați un pic, că am vrut să vă arăt și în La Liga. La destul de departe de Barcelona în La Liga. Și haideți să-i dăm drumul, jucăm pe Stadion Europa, 14 ianuarie 2026, arbitrul Federico Ramos Navarro și jucăm la 8 seara, González 92 OVR. Senzațional, adică n-avem ce să zicem. Cam la Oviedo acasă. Și na, sperăm să câștigăm. Realul începe cu posesia. Cei doi antrenori în stânga lui González. Ce s-a întâmplat acolo? A alunecat un jucător de la Oviedo. Mbappé, primul atac pentru Real, Rodrigo, șut pe Aron. A fost un șut destul de slabuț. Până la urmă recuperează Rodrigo, Bellingham, gol pentru Real Madrid. 1-0 Real Madrid, minutul 7. Știu, de vreme, foarte de vreme putem zice. Adică minutul 7. Vedem aici niște combinații bune, putem zice. Stați un pic. Așa, gata. Vedem și revedem golul lui Bellingham. L-am revăzut. Frumos șutul. Gol pentru Real, 1-0. Vinicius Junior, pasă la Rodrigo, care a dat șutul, dar după aia a intrat un adversar în picior. Putem vedea aici. Normal era foul, dar na, ce să facem? Dacă nu s-a dat, n-avem ce să facem. Oviedo poate scoate ceva contraatac. Are nevoie de acea egalare. Dacă nu, afară. Lucas Vázquez, ciudat, nu prea l-am mai văzut. Mbappé la Vinicius Junior, care este în offside. Deci încă nu prea l-am mai prins. A recuperat mingea Vázquez. Vedem aici un offside destul de mic, putem zice. Adică, na, față de altele este mic. Până acum Oviedo nu prea a avut atacuri. Realul a fost pe ei, deci este bine. Antrenamentele lui Ancelotti funcționează până acum. Deja minutul 20, Vinicius, pasă la Mbappé. Gol Real Madrid, 2-0, minutul 21. Gol dat de Mbappé, care a făcut o combinație senzațională cu Vinicius Junior. Am văzut și nu cred că vom avea prelungiri. Șutul senzațional, aproape de vinclu. Cumva nici n-a putut să reacționeze așa de mult Mbappé. Adică, a avut timp. Dar totuși frumos șutul. Chiar aproape, foarte aproape de vinclu. A fost aproape. Ceea ce este bine.
Aici Oviedo a avut mingea, dar tot Lucas Vázquez a recuperat acea mingea lui Oviedo. Aici s-a încercat o pasă către Vinicius, dar n-a ieșit. Borja de la Oviedo, Vinas la Borja, Lucas Vázquez a încercat să o bombeze, dar pierde mingea. Și oamenii până la urmă este acolo. Realul joacă pase acum. Hato, urcă Hato, i-o dă la Vinicius, care îi se fură mingea cândva. Aproape de pauză, 2-0 pentru Real Madrid. Aici o pasă riscantă, dar portarul lui Oviedo o bombează. Hands la Real a fost. Lovitură liberă pentru Oviedo, bătută destul de... nu așa de bine. Și Oviedo, un atac destul de bun. Am făcut și noi un dribbling. Dar Hato a fost acolo, cel care cred că ne-a salvat viața. Că nu știm dacă era pe poartă. Cred că ultima fază pentru Real, 1 minut suplimentar. Mbappé, ce pasă la Vinicius, care a dat un șut bun, dar Aron este acolo. Adică a scos-o cu un deget de la colțul de jos. Putem zice. Bate Rodrigo, este bună centrarea. Până la urmă Asensio n-a putut să... Adică a dat, dar nu spre poartă. 2-0 pentru Real Madrid la pauză. În runda 16. Sau optim, cum vreți. Jucăm cu Oviedo. Ar fi bine să câștigăm și această cupă. Ar fi chiar ok. Oviedo începe cu mingea, iar cei doi antrenori în dreapta lui González de data asta. Realul până la urmă recuperează mingea. Rodrigo aici a încercat o pasă către Mbappé, dar n-a ieșit. Vinas își întoarce, doi adversari. Borja, Alaba este acolo. Foarte bine Alaba. Din nou aici, cred că tot Borja dacă facea preluarea. Dar Tchouaméni este acolo. Acum Realul poate are un contraatac. Dani Calvo recuperează mingea pentru Oviedo. Valverde joacă cu Mbappé, Rodrigo, șutul lui Rodrigo, bară, aici, am auzit sunetul de la bară. Vinicius până la urmă se luptă și recuperează mingea, ce călcâi de Bellingham, Valverde la Mbappé care a dat pe lângă, se fac schimbări, iese Hato și intră Camavinga la Real. Mbappé a dat șutul acela din prima și a fost așa de departe, dar peste poartă. Cred că vom juca până în minutul 75. Vedem Deportivo Alavés va întâlni pe Real, adică pe noi. Vinas! Șutul este pe González. Jucăm aici ușor. Dar în a doua repriză Oviedo s-a obținut mai bine. Se fac schimbări acum. Iese Asensio și intră Marquinhos, pardon. M-am luat după nume și a intrat Marquinhos. Un apărător mai bun decât Asensio. Ce pasă la Mbappé! Aron scoate. A fost un șut bun, putem zice, adică tot așa jos, dar Aron din nou scoate, se fac schimbări, iese David Alaba și intră Daniel Carvajal, sau Carvajal cum vreți.
Eu îi zic Alaba și Carvajal că na. Cred că ultima fază pe care o vedem noi, mă refer. Deci cornerul a fost bătut destul de ok. Mbappé a încercat la Vinicius, dar na, nu i-a ieșit pasa. Simulăm și noi meciul 3-0, mai dă Mbappé una și ne calificăm în sferturi sau în quarters finals, cum vreți. Să vedem ce au mai făcut și alte echipe. Atletico de Madrid 4-0 bate pe Getafe, Valencia 3-1 pe Huesca, Legane 2-1 cu Betis, Real Sociedad o bate pe Deportivo, nu Alaves, Deportivo 4-0, Cordoba o bate pe Mirandes, Celta câștigă la penalti 5-4 contra lui Atletico Bilbao și Barcelona câștigă 2-0 contra lui Girona. Niște rezultate destul de, cum să zic, ok. Adică rezultate bune, vedem și la știri 4-0, 2-0, Vinicius Junior omul meciului, González bucuros. Cred că a fost chemat la națională. Nu, că am câștigat Cupa de Spania din un meci și că ne-am calificat. Ceea ce este adevărat că trebuie să ne bucurăm. La Barcelona vine un nou puști. Se vorbește că Udogi, adică Milan, este interesat să-l ia pe Udogi. Bun, noi mergem la următorul meci cu Deportivo. Vedem și la știri aici. Van Dijk la Arsenal, ce trădare. Bun, băgăm antrenamentul. Vă arăt și luna și intrăm și noi în meci. Imediat facem și noi 93 overe. Vedem, mai jucăm cu Deportivo în acest video și cu Ajax. Păi avem meci cu Osasuna, Basel și Villarreal în următorul video. Iar după aia nu putem vedea că n-avem voie. Da, și... da, ați văzut, sau hai că vă mai arăt o dată. Cam așa sunt primele 5 în La Liga. Noi la 11 puncte de Barcelona. Bun, haideți să dăm drumul. Jucăm pe estadio de Mendizorroza, 17 ianuarie 2026. Arbitrul Alvaro Arias Romero. La 8 seara, González, mai obosit, n-avem ce să facem. Dacă avem meciuri, gen la 2 zile, o să fim obosiți. Cred că avem și ultimele 2 meciuri în Champions League. Mă refer din acest sistem de calificare. Și apoi ajungem în runda 16 sau optim, cum vreți. Vedem stadionul destul de micuț. Realul începe cu posesia sau cu mingea, cum vreți, iar cei 2 antrenori în stânga lui González. Mbappé încearcă un șut, Maras blochează aici mingea. Corner pentru Real. Rodrigo va executa, este destul de bine, nu neapărat bine bătut. Vine mingea, trebuie să sar și o fac. Aici am riscat un pic, dar trebuia, dacă nu făcea preluarea. Mbappé la Rodrigo, ce paradă face Silvera aici. Era o minge care cred că se ducea destul de aproape de vinclu. Să vedem și pe Ancelotti. Rodrigo bate cornerul destul de... a fost bun bătut. Aici a încercat o pasă la Vini, nu iese preluarea la jucătorul de la Alaves. Minge este la Real și Mbappé face 1-0 pentru Real Madrid. Vedem ce șut puternic. Putem zice cu iarba, dar ce tare a fost șutul. Vedem ce viteză a avut.
Portarul n-a avut ce să facă, chiar dacă a fost pe el, că n-a fost cine știe ce, dar a avut multă putere și plasarea senzațională a fost. În minutul 12, golul. Vedem ce puțin fan de la Real sunt. Aici Deportivo Alavés a încercat un contraatac după ce și-a luat acel gol. Deja au trecut aproape 20 de minute din acest meci. Vinicius, ce dribbling, joacă la Hato la Mbappé, gol 2-0, minutul 20, gol marcat de Mbappé, care are o dublă în acest meci până acum. Vedem ce combinație de pase. Hato pur și simplu i-a pus-o pe tavă și Mbappé o bombează. A făcut preluare destul de riscant. Putea să dea din prima. Și na, vedem și bucuria. Na, 2-0 pentru Real Madrid. Fericire, și să zicem. Noi dacă se face 4-0 vom simula, dacă nu vom juca până în minutul 75. Și deja, Joao Cancelo a trebuit să se arunce așa. Că nu știu dacă neapărat, dar că trebuie să dăm skip, că mai era o minge pe teren și na, dura ceva. Aici Deportivo are atac, centrare, este Hato acolo. Ce bine a sărit Hato. Cumva mi-a dat-o în spatele lui unde nu era nimeni și am prins-o cu ușurință acolo. Mbappé. Ce pasă îi dă la Vinicius, 3-0. Șutul este pur și simplu pe mijloc, dar portarul lui Alavés nu știu ce a făcut. Cum n-a putut să scoată această minge? Nu vă întreba. Totuși este 3-0 pentru Real Madrid, gol dat de Vinicius Junior. Noi dacă se mai dă un gol simulăm, nu contează minutul. Și cred că se va mai da gol. Minutul 31 golul lui Vinicius. Ce repede a trecut timpul în acest meci. Și în meciul trecut a trecut repede. Vinicius, nu este faul, dar totuși reușește să dea pasa la Mbappé, care dă gol și își face hat-trick-ul, își completează hat-trick-ul. După o pasă senzațională dată de Vinicius Junior, Mbappé, o finalizare senzațională. Vedem și aici golul. Cred că a fost faul, dar Mbappé din rotire dă un șut în plasa laterală, putem zice. Senzațional joacă Realul în acest video. În aceste meciuri, că na, am mai avut când a jucat așa. Și primește și galben jucătorul de la Alavés. Ok, noi vom simula pentru că nu mai are sens și se termină 4-0. E bine că nu ne-am luat nici gol, 3 puncte în La Liga. Importante, chiar aveam nevoie de aceste puncte. Avem meci în Champions League, vedem și performanța lui González. 4-0, vedem și la știri, Vinicius Junior din nou am un meciul lui, al doilea la rând. Toate în acest video. 4-0, 2-0 a fost scorul presupus, dar n-a fost așa. Simulăm către ultimul meci din acest video cu Ajax. Avem locul 1 în Champions League, dar nu știm câte puncte. Aston Villa îl vrea acum pe Udogi. Avem echipa săptămânii, o să o las 3 secunde, suntem și noi acolo. Bun, Thuram s-a dus la Paris, Porto și așa. Liverpool vorbește de Tchouaméni și Rice. Porto a făcut un transfer, Danso. Cam atâta, băgăm antrenamentul, vă arăt luna și câte puncte și cam mai a fost. După aia intrăm la meci, cam mai a fost, mă refer. Vedem 93 overe,
Realul 18 puncte, Inter vrea locul 1 și se luptă cu noi. 16 puncte și na. Vă las să nu mai zic, să mai tragem de timp. Bun, cam atâta. Crezi că vedem și în dreapta sus 93 overe, senzațional. În acest video vom mai juca cu Ajax, în următorul video cu Osasuna, Basel și Villarreal, iar după aia nu știm cu cine, deci na. 93 overe, să vedem cum jucăm când avem 93 overe. Totuși în acest video am jucat doar în deplasare, cam pe Johan Cruyff Arena. 20 ianuarie 2026, arbitrul Dragoș Tismăneanu, românul nostru, adică așa cred după nume. La ora 9 seara, González, ce ziceam, obosit, dar na, trebuie să joace. 93 overe, ai, overe mare, mergem cât mai departe cu overeul, adică până la finalul sezonului, că după aia devenim antrenor, mai avem câteva luni. Luăm acest task să nu ne luăm gol. Ultimele două meciuri în Champions League, da, și se întâmplă acel bug. Ajax începe cu posesia, cei doi antrenori în stânga lui González. Este un bug la început, dar na, am reușit până la urmă. Real recuperează mingea, o pasă bună dată de Mbappé. Rodrigo îi dă înapoi, Mbappé, un șut care se ducea bine, dar blochează apărătorul. Centrare, gol, dar este offside. Ce centrare bună a avut Joao Cancelo și Vinicius a lovit mingea senzațional. Da, asta este un offside clar, nu ca celelalte. În Champions League avem ultimele două meciuri, adică unul în acest video, iar celălalt în alt video. Henderson aici, Akpom, banda lui Ajax aici a încercat să pătrundă, dar n-a reușit. A recuperat mingea, nu știu cine de la Real, un apărător, Vinicius, ce pasă la Mbappé, scoate portarul. 1-0 pentru Bayern München contra lui Galatasaray, am văzut. Vedem pe Ancelotti. Ancelotti, cum să zic, am mers în acest video senzațional antrenamentele lui. Deja minutul 20 în acest meci, ce repede a trecut. Realul multe atacuri în aceste 20 de minute. Cea Marquinhos și-a urcat foarte mult, a încercat să dea o pasă la Camavinga, cred, ori Rodrigo, nu știu. Ruben Dias are la cap, vedem și primele 4 în, unde este scorul. Mbappé, dribbling, scoate portarul din nou. Foarte multe parade făcute de portarul lui Ajax și niște parade bune. Vinicius, Gorter din nou și Rodrigo până la urmă a fost lăsat liber și vine și pur și simplu dă un șut. Vedem și bucuria pe jucătorii de pe bancă și Ancelotti, desigur. Vedem și fanii lui Real. Am urcat și noi în față, adică nu eu, dar jocul urcă. Vedem și portarul lui Ajax supărat. Vedem aici, a scos șutul, dar nu s-a ridicat destul, adică ba, s-a ridicat bine, a băgat mâna prea târziu. Rodrigo a dat-o și el bine, lângă bară, desigur. Vedem și bucuria pe Ancelotti. Rodrigo, un om important pentru noi, ce poți zice. Chiar ne ajută Rodrigo. Și na, este bine. Minutul 26 cred că este gol pentru Real. S-a dat Nice cu nu știu ce echipă, 1-0 pentru Nice. Aici Ajax a avut, joacă bine la pase, putem vedea. Și are și un contraatac, prea lungă preluare aici.
era cam nașpa dacă făcea preluarea. Acum Real are un contraatac bun, Vinicius, ce dribbling, ce pas neașteptată de Vinicius și Mbappé, pur și simplu, doar trebuie să dea în plasa laterală și se duce la fani. Vedem ce bine a făcut Vinicius această fază și ce pasă neașteptată. Portarul lui Ajax totuși foarte aproape de a scoate această minge, dar Mbappé, ca în meciul trecut, o pune că o pune cu mâna 2-0 pentru Real Madrid. Minutul 37, un meci important, v-am zis. Și în Champions League și în La Liga, toate sunt importante, putem zice. Acum, că la final, dacă ne depărtăm de locul 2 în La Liga, nu mai sunt așa de importante. Ajax a avut un contraatac aici, dar Joao Cancelo a recuperat mingea. Vinicius Junior, este bună preluarea, dar vine Rosa. Vinicius se luptă. Cred că ultima fază pentru Ajax nu este pentru Real, un minut suplimentar. Să vedem, poate mai iese ceva din această fază. Nu, se fluieră 2-0 la pauză pentru Real Madrid pe Johan Cruyff Arena. Vedem, auzim și fanii lui Real, care de data asta cred că sunt mai mulți, încă nu i-am văzut. Bun, haideți să intrăm în a doua repriză, care cred că se va termina repede. Sunt în spatele meu fanii lui Real, adică i-am văzut undeva pe sus, în spatele meu. Realul cred că a început cu posesia, iar cei doi antrenori în dreapta lui González. Stați un pic, că trebuie să mă uit. Cine a început cu posesia? Da, Realul. Și stați să vedem și șutul lui Vini. Deci a venit aici. Stați. A venit așa. A driblat, senzațional. Șutul este scos. Intră în bară. După aia o prinde de pe linia porții. Rodrigo intră în bară. Da. Deci Realul a început cu posesia și cei doi antrenori în dreapta. Ce a avut noroc Ajax, a scăpat de un gol. Dar totuși este 2-0. Van Dijk s-a transferat, am văzut la Arsenal, trădarea. Ajax, totuși vedem după ce a ieșit de la vestiare, are multe atacuri. Aici, de ce n-a urcat? Până la urmă are noroc jucătorul de la Ajax, că a rămas cu mingea la picior, chiar dacă a greșit-o prima oară. Aici am jucat și noi ușor, să nu greșim. Să ne luăm un gol din ăla, nașpa mă refer. Niște pase bune de la date de jucătorii de la Real. Mbappé, ce liber este Vinicius, gol! 3-0, Real Madrid, minutul 60. Iar noi mai jucăm 15 minute din acest meci, chiar dacă se mai dă un gol. Pentru că este în Champions League și na. Vedem Vinicius, cum îi place lui, trivela sau cu efect. Că nu neapărat, dar șutul din nou nu neapărat foarte bun, dar nici portarul, nu știu ce a făcut portarul. Vedem aici și bucuria lui Vinicius, că nu se fac schimbări. Ceva destul de ciudat, aș putea zice. Vedem ce repede a trecut timpul în acest episod. 2-0 pentru Paris contra lui Rangers, minutul 62. Ne revenim la meciul nostru. Realul are mingea, Mbappé, gol! Șutul acesta este mai bun al lui Mbappé. Și cred că și-a făcut hat-trick-ul, cred, nu știu. Nu pot zice sigur. Trebuie să ziceți voi dacă a reușit hat-trick-ul. Aici senzațional Mbappé. Cum să zic, a driblat mulți adversari. Portarul a încercat cumva să se ducă pe unde trebuia, dar n-a reușit. Șutul și el foarte bun, puternic putem zice. Și vedem și bucuria. Se fac schimbări, este Camavinga și intră... Stați un pic. Tchouaméni, cred. Sau, nu, Bellingham cred că a intrat. Nu știu, trebuie să aflăm imediat.
Da, și Bellingham, Camavinga iese și intră Bellingham, scuzați. L-am văzut după pe Bellingham, că na, la noi nu este titular, din păcate. Poate 5-0, cât prindem noi, Valverde, eu dă la Mbappé. Dar scoate Gorten din nou un șut la care nu ne așteptam să-l scoată. Se fac schimbări, iese Akpom și intră Weghorst și la Real vine și intră Brahim Diaz, omul care ne-a dus sezonul trecut în finala Champions League, desigur, și cu ajutorul lui Gonzalez, care a făcut și el ceva pe acolo. Bun, haideți că s-a făcut minutul 75. Vedem aici parada. Cum a scos-o, este întrebarea mea, adică a scos-o cu degetul, să vedem că se termină. 4-0 rămâne. Și foarte repede a trecut videoul, chiar dacă are multe minute, ceva destul de ciudat, pentru că nu prea trece repede. Bun, noi simulăm până la următorul meci, vă mai arăt ceva și cam mai a fost. Mbappé omul meciului, cam atâta. De ce zice că Ancelotti nu se descurcă? Dar în acest video, cum să vă zic, am avut, cred că 2-4-0 și nu mai știu ce rezultat cu Deportivo. Deci îl vedem că îi ținem pumnii lui Ancelotti. Crystal Palace face și ia un transfer. Bun. Și încă un meci pentru Real Madrid în deplasare. Nu știm de ce. O să sună cu Real, vedem și la știri. Rayo Vallecano cu Getafe. Se vorbește că Gomundson vrea să fie transferat la Roma, adică se vorbește să-l ia Roma. Marca face un transfer 5-2 Newcastle cu Betis. Și ăla cred că a fost un meci acolo de nu s-a văzut. În acest video am făcut și 93 OVR, bun. Vă arăt luna, avem cu Osasuna în următorul video. Cu Basel, mai ușor cu Basel. Aceste două meciuri sunt foarte importante. Pentru că în Champions League deja ne-am calificat, o să vă arăt. Cam așa se stă în La Liga. Tot la 11 puncte de Barcelona. Și în Champions League cam așa se stă. Ăla este sigur că luăm locul 1. Adică doar dacă nu ne ajunge Milan. Nu este sigur, dar trebuie să câștige Milan și noi să scoatem egalul, să câștigăm. Să luăm locul 1. Bun, cam acesta a fost videoul. A trecut foarte repede, dar este, cum să zic, destul de lung, 32 de minute. Când am vorbit 32 și 40 acum. Ok, din nou, sper că v-a plăcut acest video. Dacă vreți să continui seria aceasta, vreau să văd multe aprecieri, așa și vizualizări. Dați un like, dislike, nu contează, subscribe-ul cel mai important. Și dacă vreți, noi ne revedem în următorul video. Sper că v-a plăcut, fiți sănătoși, pa, pa!